inimă mare frumoasă. Mulțumesc, mulțumesc. Foarte frumos. La mulți ani. La mulți ani, să fii sănătoasă. Da, mulțumesc. Primăvara începe cu un mărțișor, o floare și de fiecare dată cu gânduri de mai bine. Membrii organizației județene a Partidului Social Democrat au împărțit zeci de mărțișoare femeilor care le-au întâlnit de 1 martie pe străzile Severinului. Un mărțișor așa de primăvară, da, să fie iubită și să ai o primăvară. Mulțumesc și ne bucurăm pentru ziua de astăzi. Ne ducem la petrecere de seară. Ce le transmiteți? Multă sănătate la toată lumea. O primăvară cum să curată fie? Curată și frumoasă. Este o acțiune pe care o facem an de an, un simbol, un obicei specific românesc, un obicei care semnifică trecerea de la iarnă la primăvară, dar în același timp și dragostea noastră a bărbaților pentru doamne, pentru cele care ne sunt alături întreaga viață. L-am făcut în fiecare an, îl vom face mulți ani de acum încolo. Le urăm tuturor româncelor să aibă o primăvară frumoasă și o viață plină de realizări. Mărțișorul cu parfumul trandafirilor social-democrat primit de severinence este un mic semn al aprecierii pe care politicienii o poartă reprezentantelor sexului frumos. În prima arti vă oferim un mărțișor din partea PSD, să aveți o primăvară frumoasă, sănătate multă și numai... A venit primăvara, avem parte de o zi frumoasă, avem parte de femei frumoase în viața noastră și pe lângă noi. Este cea mai bună dovadă de a ne exprima sentimentele pe care le... sau cea mai bună ocazie de a ne exprima sentimentele pe care le avem față de doamnele și domnișoarele, fără de care viața nu poate exista. Ca în fiecare an, alături de colegii mei din PSD, în special alături de colegul meu Marius Screciu, am ieșit să dăm mărțișoare la doamnele și domnișoarele pe care le-am întâlnit pe aici prin centrul municipiului. Urez tuturor să aibă parte de o primăvară frumoasă, să fie sănătoase și fericită alături de persoanele dragi. Mai desuiet, mai demodat, mai personalizat sau cu o simplă valoare sentimentală, mărțișorul rămâne peste ani un simbol al primăverii și noilor începuturi.